Stimate domn președinte de ședință, dragi colegi, onorat plen, stimate domnule prim-ministru, de ce oare la noi, în Republica Moldova, parcă deja devine un sport național, o tradiție, când o idee bună sau o intenție bună se face lată, cum se spune, o faci lată până la sfârșit. O idee a unui credit de 500 de milioane, care a ajuns să fie 200, și să o dai în bar în halul care în țară întreagă, și societatea civilă, și presa, și mediul de afaceri, și clasa politică, și comunitatea diplomatică, chiar și o parte din majoritatea parlamentară să discute și să critique un acord de finanțare cu Federația Rusă. Și asta în situația în care noi, într-adevăr, avem nevoie de bani în buget. Și mai mult ca atât, faceți în așa fel încât să blamăm sau să acuzăm, poate pe nedrept, Federația Rusă. Neprofesionalismul și abordarea superficială pe alocuri chiar neserioasă, să facem în așa fel încât noi toți, o țară întreagă, să suspectăm Federația Rusă, Guvernul Republicii Moldova, președintele Dodon, că urmăresc și alte interese decât interesele naționale. Și să trecem la argumente. Fiecare articol din acest acord, cu excepția preambulului, dar fiecare articol din acest acord ridică foarte mari semne de întrebare. Articolul 1. Prevede că banii vor fi pentru suportul bugetar în Republica Moldova. Dar atunci cum se explică articolul 3, care se numește utilizarea împrumutului și vorbește despre companiile rusești care vor participa în competiții, în tot felul de tendere și așa mai departe? Ce legătură are asta? Articolul 2 vorbește despre împrumut cu debitorii moldoveni care au împrumutat de la băncile rusești sau asigurate de către Agenția Rusă pentru asigurarea creditelor de export și investiție. Unde ați mai văzut acordurile Republicii Moldova să prevadă așa ceva? Despre articolul 7, aliniatul 2, deja nici nu mai vorbesc. Și acel amendament pe care l-ați semnat n-are nicio aplicabilitate potrivit Convenției de la Viena. Articolul 3 vorbește despre cea de-a doua tranșă care va veni pe 31 octombrie. Surprise! Fix în campanie prezidențială. Articolul 6 vorbește despre dobânda de 2%, dar întrebarea este de la ce? De la sold? N-am văzut. Din care sumă anume se va aplica 2%? Articolul 7, atenție, privește dobândă la dobândă. Ați mai văzut așa ceva? În acordurile internaționale se aplică dobândă la dobândă? Ne mai vorbesc deja de legislația națională și codul civil al nostru care interzice așa ceva. Articolul 11. Aici cineva a încercat nou să ne dea o lecție de drept internațional și să ne spună nu, că articolul 11 de fapt poate fi și mediere internațională. Nu! Articolul 11 aici, în acord, asta și înseamnă convenția de arbitraj potrivit dreptului internațional și se limitează doar la discuții între două părți. Asta exclude posibilitatea de a merge în arbitraj internațional. Întrebarea mea a fost, stimate domnule prim-ministru, cine a negociat acest acord? Că noi avem impresia că de fapt n-a negociat nimeni. L-am întrebat și pe domnul Pușcuță ieri, nu a putut să ne răspundă. Nu vreți să ne spuneți? Păi da, e simplu. Haideți să citim hotărârea guvernului din 13 martie. 13 martie, faceți diferența. 13 martie și în ce dată suntem azi? 23 aprilie. Cât de repede s-a negociat? Într-o singură hotărâre de guvern se ia act de proiectul acordului. Al doilea articol, se inițiază negocierile. Al treilea articol, se aprobă semnarea. Bun. Unde s-a mai văzut așa ceva? V-am întrebat cine a semnat acest acord pentru ca o țară întreagă să știe după asta pe drept cuvânt să vină să-l tragă de urechi. Noi, grupul Pro-Moldova, am căutat justificări și motive pentru a susține acordul din împrumut Federația Rusă. Am încercat să găsim scuze pentru dobânda de 2% și pentru felul care a fost negociat documentul. Am vrut să-l susținem pentru că suntem conștienți că Moldova este în criză, iar inacțiunile guvernului Dodon ne-a adus în prag de catastrofă economică. Am vrut, dar nu putem. Ne-am obișnuit deja cu minciuni. Fie că președintele a negociat 500 de milioane, apoi Ministerul Finanțelor a coborât cifra la 300, apoi Ministerul de Externe prin domnul Neguță semnează 200 și nu e clar cine a negociat așa insperat. Ne facem că nu înțelegem cum s-au împletit periculos puterile în Republica Moldova. Noi ne-am obișnuit cu bâlbâielele autorităților.
Ba controlează tot în țară, ba nu controlează mai nimic când este vorba de o problemă. Ba fac, ba zic alta. Ne-am obișnuit. Dar nu ne-am obișnuit și nu ne sperați că ne vom obișnui vreodată cu atitudinea aceasta obraznică și lipsită de respect pentru oameni și pentru țară. Nu sperați că starea de urgență induce o stare de inconștiență în rândul oamenilor. Nu sperați că puteți să faceți bani pe timp de pandemie și după asta să scăpați nepedepsit. Opriți-vă până nu este târziu. Și nu sperați că noi închiși în casă ne puteți închide gura. Noi, bineînțeles, grupul Pro-Moldova nu vom vota pentru acest acord. Astăzi noi am sesizat Curtea Constituțională și ar fi fost corect astăzi acest subiect să fie amânat până la momentul când Curtea Constituțională examinează constituționalitatea prevederilor acestui acord, fiindcă asta e potrivit legii. Dar, bineînțeles, majoritatea parlamentară face ce vrea, încălcând și legea. Iarăși, noi ne-am obișnuit. Stimate domnule președinte de ședință, potrivit regulamentului Parlamentului, cerem votul nominal pentru ratificarea acestui acord. Vă mulțumesc!